Bine v-am găsit! În această zi o să recondiționez o lampă solară LED. În cele ce urmează o să desfac bateria, o să testez bateria din interiorul ei și eventual o să o schimb. Acum o să testez bateria, să vedem ce voltaj are. O să înlocuiesc cu celular Samsung, celular Samsung 35C. Am să pun bateria este încărcată, să vedem dacă funcționează.